Băi, las eu aici un mesaj repede că sunt pe drum. Care sunteți în anturajul băiatului ăsta Berisiu, Bisturiu, da? Dați-i voi un mesaj, luați legătura cu el să nu bage dracu mâna în foc, că nu trebuie să facă asta acum pentru noi. Doar că ne-a promis el și acum vezi, domnule, poate are vreun proces de conștiință, ceva. Să nu bage mâna în foc. Noi știm de ce a făcut asta, da? Aia e, tată, nu e, că ce, n-a ieșit, suntem, ce dracu, noi, na. Foamea te... Băi, foamea, da? Dați-i mesaj, vă rog frumos, să stea liniștit, că nu e nimeni supărat pe el, da? Nu știu, adică noi observăm, noi vedem ce fel de om și restul ca el. Și mai face și noi câte o caterincă, câte o aia. El a glumit. Voi să nu luați în serios, da? Dar vedeți, să nu ia dracu ăsta în serios, pe urmă, îl vedem mâine, că ars pământ sau ori. Doamne, ferească Dumnezeu, da? Dacă pe Grecu, dacă îl știi și pe Grecu, și-a băgat ăsta mâna în foc, îl puneți pe ăsta să se roace, dracu, să vintece.